e primul meu episod. Vreau să fac tipuri de puneri la magazin. Hai să începem. Tipul 1. Tipul 1. Cel care nu știe să vorbească. Bună ziua! Pa! Pa! De ce mi-a zis pa? Adică bună ziua! Ia un cărucior. Ce să iau eu de aici? O carte? Pentru școală? Da. Nu. Da. O geantă? Nu. Hai să iau pasta. Pasta. Uite ce frumoasă-i. Pun în coș. Un skateboard? Da. Da. Ceva o mâncare? Nu. Că vreau o băutură. Nu vreau o băutură. O jucărie? Nu. Asta. Acestea vă rog. Bine, pune și pe casa de macar. Pip, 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 pip. 25. Poftim. Acolo e 2005. Și ce dacă? Sunt bogată. Pa. Adică pa. Adică pa. Adică bună. Era să zic pa. Fata asta nu știe să vorbească. Tipul 2. Cel care cel copil. Am venit aici să văd câte stele are magazinul. Bună ziua! Bună ziua! Ce aici? Lipsește o carte. A cumpărat o clientă și era cam nebună. Nu lipsește atât. Aici lipsește ceva. Nu lipsește, a căzut. Cât costă un skateboard? 20 de lei. Ia un suc. Pip! 5 lei. Poftim. Tipul 3. Cel mamă. Bună ziua! Bună ziua! Aș vrea un cărucior. Ia să văd ce au pe aici. Un ghiozdan pentru fiica mea. Da, iau. Că începe școala și n-are ghiozdan. O carte? Da. Asta așa. Aici. Asta așa cu nu. Că ea mereu zice că eu... ea mereu zice nu. Ce mâncare iau? Această gogoșică. Această gogoșită, că e foarte, foarte faină. O iau. Jucărie pentru cea mică? Vine ziua ei. Iau aceasta. Știu că ei place mașinuțele. Bine. Cam atât. Acestea vă rog. Bine.
20 de lei. Poftim. Tipul 4. Cel vedetă. Am venit aici să văd câte recenzii are acesta. Are 4 stele. Nu iau coș. Are o bacterie pe el de oameni. Nu. Geantă aș vrea. Această geantă. Această geantă faină. Jucării nu mai sunt de vremea aceasta. Vedeta mea referată. Lasă vedeta. Hai, spune-mi. Reducere pentru tine 20. 20? Atât de ieftină? Poftim. Bani. Tipul 5. Cel care se duce la noi. Bună ziua! Bună ziua! Ce merge de nuntă? Geantă care merge. Asta. Și a merge de ocazie. Asta e de ocazie. Și e Gucci. Hai să... Ce pe aici? Mâncare. Aș vrea, că nu știe niciodată când ți-e foame. Că eu fac nunta și trebuie să iau și un tort. Tortul să-i pun. Și ce să mai iau? Atât. Cât costă acestea? 20. Poftiți. Tipul 6. Am pierdut numărătoarea. Tipul 6. Cel nebun. Nu. Îmi trebuie o carte? Nu trebuie. Îmi trebuie o perucă? Nu trebuie. Îmi trebuie o mâncare? Nu trebuie. Da, mi-au jucăriile ăștia. Mă, măcușul. Cât costă asta? 40 de lei. Atât de scumpă. Da. E de firmă. Poftim. Plec cu jucăria mea. Tipul 7. Tipul 7. Cel normal. Vreau să cumpăr ceva de aici. Bună ziua. Hai să văd aici. O carte, nu. O geantă aș vrea. Această mică geantă. Această mică jucărie pentru sora mea. Și atât. Cât costă ăștia? 40. Nu 40, îmi pare rău, 30. Mulțumesc. Poftiți banii. Poftiți restul. Și dacă v-a plăcut acest episod, dați un like, noi ne vedem data viitoare.